Ramona, neața. Bună dimineața din nou tuturor. Vremea va continua să se răcească, astfel că în cea mai mare parte a țării valorile termice se vor situa ușor sub mediile multianuale, cel puțin pe parcursul zilei de astăzi, unde cerul va fi variabil cu unele norări și izolat, ninsori slabe, îndeosebi în zona Carpaților Orientali, dar și în sud-est, unde dimineața mai sunt posibile precipitații mixte sau mai ales sub formă de ploaie. Noaptea cerul va fi variabil spre senin, însă spre dimineață se va înnora și în vest și sud-vest. În partea de vest a țării, cerul va fi acoperit, cum am spus, de nori, iar spre seară vor crește șansele de precipitații, mai ales în Banat. Termometrele vor indica undeva la 4 grade în Arad și Timișoara și 5 grade în Oradea și în Lugoj. Pentru nord și centru, meteorologii anunță cer noros, vânt slab până la moderat și maxime, ce vor atinge 2 grade în Sibiu, Brașov, Alba Iulia, 3 grade la Miercurea Ciuc și Satu Mare, 4 grade în Deva, Târgu Mureș și în Baia Mare. În est, deși cerul va fi mai mult acoperit, nu sunt așteptate precipitații. Termometrele vor indica valori maxime de până la 0 grade în Suceava, 1 grad la Botoșani, 2 la Bacău, 3 grade în Vaslui, 4 la Galați, 7-8 grade în Tulcea, Sulina și în Constanța. În sud, ziua de miercuri vine cu cer noros și temperaturi scăzute. Așadar, se vor înregistra astăzi doar 1 grad în Craiova, Târgu Jiu, 2 grade în Drobeta, Turnu Severin, Târgoviște, Ploiești, 3-4 grade în Alexandria, 5 grade în Slobozia, 5-6 grade în Giurgiu și în Călăraș. În capitală, cerul va avea înnorări temporare, iar în timpul nopții va ploua slab. Termometrele nu vor indica mai mult de 4 grade. Mâine, mai ales în prima parte a zilei, va ploua. Maxima va atinge undeva la 7 grade. Vineri, vremea se va menține închisă, iar maxima de asemenea va ajunge la 7 grade. Pentru zilele următoare, temperaturile mai cresc, însă șansele să vedem soarele vor fi reduse. Se anunță de asemenea și precipitații în anumite zone, mai cu seamă partea de sud a teritoriului. Cam atât despre vreme momentan.